merită aplaudat omul ăsta. Are un aluat senzațional. Începem să gătim. Ce la seara trebuie să ne organizăm bine. Ne apucăm de aluat și apoi mai veni și ne mai luăm ce nu mai trebuie. Hai să vedem. Bineînțeles că am uitat să-mi iau din cămară iaurt pentru aluatul meu, bicarbonat. Am ajuns la banc, mi-era rușine să-i zic cerasele, hai să mai mergem o dată. Am așteptat să-și dea seama că îi lipsește și ei ceva. Și când a zis, băi, n-am luat, zic, hai să iei, nicio problemă. Și în drum zic, hai că dacă tot am venit să-mi iau și o bicarbonatul și iaurtul. Vreau să iau un bacon, ceva, când l-am tăiat de la guanciale. Hai să vedem că nu știu ce am luat aici. Oh. Doamne ferească Sfântul, ce face cu guancialele când treaba lui e de cârnați? Foarte bucuros cu cerasela. E un vibe foarte bun la noi la banc. E liniște, nu se stresează nimeni. Asta îmi place. Ne-am înțeles foarte bine din prima amândoi. Aproape de terasela zi. Da, m-am mutat de la început aproape de aici. Auzi? Horia, aia e chiuveta ta pe care o folosești de acum încolo, Horia. Da, săracul și le-a strâns pe toate într-un col și n-am mai dus nimic în chiuvetă. Cândva am făcut un workaround. Ne-a încurcat acel nod pentru că deja nu mai puteam, eu nu mai ajungeam. Dacă el mesteca în tigăi, eu nu ajungeam la cuptor. Facem aici. Facem o plăcintă cu niște umpluturi, topping de fapt, de cărnat și cu un sos cu ciuperci. Ce fel de aluat ai făcut la plăcintă? Pâină, gălbenuș, unt, puțin praf de copt. O Horia. Bă, cineva trebuie să intre, mă, și la... testul sub presiune, îi spune. Absolut. E gros să făcută mai subțire, pentru că ca să se facă cum trebuie, că o să trebuie la necoaptă. Blatul. La fel marginea aia. Am înțeles. Da? Trebuie să le încingi, să le întinzi, că trebuie să le faci mai subțirele. Exact la timp a venit când făceam eu aluatul. Bine că am întârziat cu aluatul ăla, că dacă venea mai devreme, îl apucam să-l bag la cuptor și rămânea nefăcut. O plăcintă cu praz, cu celery, ciuperci, cu cărnat crud și un filet de anșoas trecurat în interior. Cum a cărnat crud? Și o bucățică de cărnat afumat. Și cu un topping de ceapă caramelizată, cu rom, cu tarhon. Același blat pe care l-ai mai făcut? Nu e același blat, am făcut de tart, acum am făcut de plăcintă. Tu ai făcut aluatul? Da. Tu ai făcut aluatul? Da. La Horia ce mi s-a părut foarte interesant și merită aplaudat omul ăsta, are un aluat senzațional. E foarte bine găsit. Se duce cumva spre sărățică. Aluatul perfect de grisina cu chimen. Bă, felicitări! Foarte gustos, dulce, afumat, bun. Neașteptat. Da, pe lângă asta avem o combinație de gust dulce, sărată, între dulceața de ceapă, de fapt nici măcar nu e dulceață de ceapă, e o tocană de ceapă cu zahăr și cu cârnat și cu guanciale și cu... E un amestec, e un mehlem, practic, foarte gustos. Chiar neașteptat. Și felicitări pentru aluat. Uite,